Într-o zi, Rainbow Blitz cu Fluttershy se plimbară, dar Rainbow Blitz a văzut-o pe Rarity, de care s-a îndrăgostit. Dar ea n-avea niciun iubit. Așa că Rainbow Blitz vroia să se desparte de Fluttershy, să înceapă filmul. Oh, ce frumos e hotaraia. Poftim? Nimic. Aș vrea să mă despart de Fluttershy. Fluttershy? Ce e? Vreau să mă despart de tine. Cum așa? Totuși nu mai vreau să fiu cu tine. În sfârșit că am scăpat de ea. Bună! Bună! Pe mine mă cheamă Rainbow Blitz. Pe mine Rarity. Hai zi. E ca rușine. Haide, zi odată, că eu nu am prea mult la dispoziție, să știi. Hai, zi odată. Adică am mult la dispoziție, dar zi odată. Vrei să fii cu mine? Poftim? Să-mi zici dacă vrei să fii cu mine. Dar tu mai ai iubită să apar la filme din astea, ca la Ochii din umbră. Nope. M-am despărțit. Bine, vreau să fiu. Brațe pără țara mea? Da. Hai să mergem. Hei? Hei! Iar prietenii noștri fugiră prin iarbă. I-am înțeles, nu? Pitele. Scuze. Nu-i nimic. Scuze și ție. Nu-i nimic. E frumos, nu? Da, nu m-ar făcut. Hai, mergem acasă. La mine. Desigur. Vrei să ne tărpălutăm? Bine. Și așa că se termină filmul aici.